Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Secrete de Stil. Sunt Andreea Marinescu și vă invit alături de mine în minutele care urmează. Dar mai întâi să vedem ce v-am pregătit pentru astăzi. Începem ediția de astăzi cu o tradiție spaniolă mai îndrăgită decât Crăciunul. Sărbătoarea Regilor Magi a fost sărbătorită pentru prima dată și în România, spre bucuria celor mici. Chiar dacă este luna ianuarie, noi am primit cadouri. Nu am sărbătorit Răsfânt, ci am participat la o tradiție veche, adusă tocmai din ținuturi iberice pentru prima dată în România. Dar să vedem despre ce este vorba. Chiar dacă sărbătorile de iarnă au trecut de mult, noi vă spunem că am petrecut un al doilea Crăciun în ianuarie. Cum? Este simplu. La sărbătoarea Regilor Magi. Aceasta depășește în notorietate Crăciunul în Spania și pentru prima dată a fost sărbătorită și în România. Cei mai fericiți au fost evident copiii, care au primit din nou cadouri. Somos los Reyes Magos y venimos de Oriente, de muy lejos. ¿Tu nombre? Melchor. Gaspar. Sí, yo soy Baltasar. ¿Qué haces aquí? Pues nosotros somos Santa Claus, pero en versión española. Nosotros siempre hemos traído los regalos a los niños. Santa Claus ha aparecido en nuestras vidas hace poco y nos está destruyendo el negocio. Potrivit tradiției, în noaptea de 5 spre 6 decembrie, Regii Magi aduc daruri copiilor catolici, în Spania și celelalte țări hispanice. Regii Magi sunt mai iubiți și mai cunoscuți de către copii decât Moș Crăciun, un personaj intrat oarecum recent în cultura și tradiția spaniolă. Sărbătoarea celor 3 crai de la răsărit, cum sunt cunoscuți în ortodoxism, este o comemorare a momentului în care craii din țări îndepărtate au venit să-l vadă pe pruncul Iisus la naștere, aducându-i daruri. Fiecare an, ziua 5 ianuarie, se sărbătorește ziua de Regii Magi, da? Și ne plimbam pe toate casele, 100% din casele din Spania și lăsam în fiecare casă un cadou pentru fiecare copil. Ai primit ceva cadouri de la moșul anul ăsta? Da, un telefon. Ai fost cu minte? Da. Și acum ai primit ceva? Acum am primit o cutie de bomboane și încă multe bombonele. Cum ți se pare tradiția asta? Destul de frumoasă. Știi cine sunt domnii în costumați? Da, cei 3 magi care au vestit nașterea lui Domnul Iisus Hristos. Ce ți-ai propus tu, Ana? Să iau numai note bune și să fiu foarte cu minte, să ascult părinții, ca să mai primesc cadouri și anul viitor. Câți ani ai tu, Victor? 5 ani jumate. Da? Și ai primit cadouri anul ăsta? Da, De la cine? de la Moș Crăciun. Ce ți-a adus Moș Crăciun? O mașină mare, înăuntru în cutie, aveam și o mașină și o telecomandă și un omuleț de Lego. Astă seară ce ai primit? Asta ceală bomboane. Dar știi cine sunt cei 3 domni care ți-au dat bomboane? Da, Cine? niște moci. În ziua de 6 ianuarie, spaniolii mănâncă o prăjitură tradițională decorată simbolic, numită roscon. Nu există date referitoare la perioada în care s-a adoptat tradiția Regilor Magi în țările hispanice, dar există o dată certă când a început să fie sărbătorită și în România, adică în acest an. În seara aceasta, Regii Magi au venit la restaurantul nostru și au primit copii, le-au oferit dulciuri tipic spaniole, la fel ca și o tradiție spaniolă, în care seara din 5 ianuarie spre 6 ianuarie, Regii Magi i-au adus lui Iisus cadouri, cum s-a întâmplat la Betlehem. În unele părți ale Spaniei se sărbătorește Regii Magi mai mult ca și Crăciunul. Ce ai primit? O tabletă O tabletă ai primit de la cine? de la moșu, Și de la Regii Magi? bomboane. Ai fost cu minte? Da. Tradiția spaniolă spune că noaptea de 5 ianuarie copiii trebuie să pregătească mâncare pentru regi și o găleată cu apă pentru cămilele acestora, după ce în prealabil le-au scris magilor scrisori în care le spun ce cadouri își doresc. Cei 3 magi, Gaspar, Melchior și Baltasar, ajung în toate localitățile spaniole unde se organizează parade pe străzi și se aruncă bomboane la spectatori. Anul acesta în Spania au fost aruncate peste 8 tone de bomboane copiilor care au privit parada.